No, bun, salutare lume și bine v-am regăsit la o nouă serie pe acest canal. Seria se va numi Survival cu Adi. Suntem aici alături de el. Sunt pe aici și eu. Ok, și Alertă nebun. da, deja am picat eu aici într-o mină. Adi, unde ești? Hai să luăm lemn. Stai un pic. Eu iau lemn. Eu iau lemn. Ca să știi că eu iau lemn. În fine, nu te văd, dar în fine. Sunt pe aici la altă mină, bă. Da, Hai fraților, la și... lac, ca să ne vedem. Bine, și nu mai țipa așa. Petrolea. Și nu mai faci așa. Ok, stai să mă uit eu dacă filmează o secundă să ies eu de aici. Da, filmează. Merge perfect. La lac, la lac. Uite, sunt. Eu tai lemn. Eu am tăiat destul de mult. Mă duc să iau niște trestie. Ia, unde ești? Am traversat lacul, sunt prin apă. Nu te văd? Cine știe unde fi tu? Că editai lacul. Poate tu ai fi prin ocean. Da. Vezi că fix la... E ca așa, ca o oază și e niște lemn alb. Păi Fix sunt. acolo la prima mină, mă. Păi sunt la niște lemn alb. Hai că te-am găsit. Hai. Aha. Hai. Fă aici. Fă tu un crafting table. Unde? Stai un pic să-mi craftez. Ah! Mamă, din prima schelete, what the fuck? Mori! Mori! Și din prima iron. Mori, bă, schelete! Doamne, cât mi-a luat! Ok, fac. 3 bucăți. Eu îmi fac primul târnacop de iron. Făt. Ok, deja tu-ți faci și unelte din lemn, what the fuck. Da. Ok. Mă duc să iau iron, niște coal. Știi că nu merge să iei iron cu târnăcop de ăsta. De piatră. A, păi tu de unde dracu ai de piatră? Cum mi-am făcut? Tu să sapi coal și niște de ăsta, să facem furnar. Eu ce făceam? Nu știu. Și nu mă interesează. Uite, niște iron. Bă, cine e Goxa? Goxa joined the game. What? Stai puși asta așa? Stai puțin. Bă, l-ai făcut ca să-i poate să intre mai mult? Da. Deci ăsta de unde îl știe? Nu știu. Probabil nu știu. Bă, dar nici nu știu cine e, crede-mă. Eu îl caut pe aici ca să-l omor. Moral. Oricine ar fi. Hola. Please leave the server. I recording. Ok. Sunt mai șment ca tine. L-ai găsit? Nu. Am găsit altceva. Ce ai Un găsit? mor! Wow. Și l-am mâncat. Bravo. Pentru că mi-era foame. S-a făcut lumină. Zici că s-a făcut zi. Uite-l pe Coxa. A, da? Eu l-atac. Ajută-mă. Că tu ai sabie. Da, din piatră. Nu contează. Atacă-l. Mă duc după el. Atac, oricine ai fi, eu te atac. Gata. Băi, ia te și scoate chiar din uși. Stați o secundă. Bine. Ho-ho! Auzi? Marius, Da, eu mai am 5 mor. auzi, te super dacă ți-am luat și eu 4 de alea de... Da, mă supăr, mi le dai.
Hai mă, vreau și eu un târnăcou. Nu, să fac eu. N-aveai voie să iei tu. Bă, unde e? Că eu nu mai găsesc și sunt lângă un schelet și mai am o inimă și un creeper. Bun așa. Și încă un creeper. Ți-am mai pus cărbuni înăuntru. A murit. Hai de aici. A murit, tu ce nu înțelegi? Păi, și dacă ai murit, vină înapoi. Să-mi găsesc itemele, dacă nu le găsesc. Uite-l pe Goxa ăsta. Bă, frate, lasă-l numai ca să poate să intrăm numai noi, nu poți? Și La încă. întrebarea mea de unde are serverul. Păi da, cred că sunt din aia deja că nu e pe server.ro. Și nu-mi găsesc itemele, bă, și nici mina. Totuși, hai cu asta. Păi ce nu înțelegi că nu găsesc mina? Bine, era lângă lac. Vezi că ies eu la înaintare. Uite. Ce sunt atât de mulți mobi? Și cine s-a... Cox, ăla, cum îl cheamă. Vezi că mi-am luat și eu și vină încoace să-ți dau astea. Bă, nu era aici. Dar unde? Păi a murit pe lângă mine, mă. Mă duc să caut itemele. Vină cu asta. Lasă-mă când caut itemele. Te urăsc, Goxa. Stai, mă, că trebuie să intru în consolă. Bă, omoară, nu? Adi, te dai pe mute. Alo? Am băgat. Ok, fraților, deci. Gata. Bă, era să mă omoare Goxa. Mă, deci. Ai grijă să nu ne omoare sau să mă omoare altcineva. Că mă ucat mașina. Băi, am până... Nu, stai pe loc. Vină încoace ca să pot să-mi dau și eu să... Păi sunt acolo, mă. Păi, da, eu îmi las un pic astea în chest și nu-mi lua nimic. Pentru că eu mă duc să mă omor, că nu mai am mâncare și n-am chef acum să alerg ca prost după mâncare. Bine. Hei! Da, mă. Păianjeni, Stați puțin, fraților, că intru în consolă să-mi dau pe. Bă, sunt aici 500 de ăștia, help, și un creeper! Mamă, Ok, ai mi-am auzit dat-o pe. chestia aia? Da. Gata, am dat kick. 1, ți-am găsit un item, Bun. 2, 3, 4. Ok, am dat și bani. Ok, vin aici. Bă, vin încoace, dă-te pe la mine! Te pe Nu cred că ai cuvânt. mai văzut asta. Sau ai auzit, dar nu ai văzut. De ce? Uite, un schelet de pământ ăsta. Ai mai văzut? Da, da. Stai. Ai spus tu? Da. Ia zi. Stătea un Stați pas. puțin, fraților. Marius. Ai văzut, mă? Era un schelet de pământ. Sunt mereu. Eu încerc să... S-au despawnat. Frate! Unde ești? Eu am găsit-o. Eu nu mai pot să desfac. Bă, dar eu de ce nu mai pot să desfac asta? Hă?
OP. Ia. Aleluia. Deci chestia asta era Unde? Mi-ai luat sabia. Aveam și o sabie din lemn. Și am și eu cât de cât acolo. Dar tu ești rău. Da. Pe înainte să ți-o faci pe da. Bă, ori nu văd eu bine, ori în mina asta nu e nimic altceva decât piatră. De ce? Nu, de ce nu ai luat tu? Mi-am găsit sabia. Mi-am găsit sabia. Acolo unde m-am bătut eu cu mobii. Ce să-ți iau? Ei, stai un pic să mai găsesc mina. Că momentan am găsit alta. Să mai dai și mie. Am 6 dale de fier.